Și salutare lume, sunt Capitan Maxi, este pe Counter-Strike Global Offensive. E bine, am intrat și noi iarăși, să ne jucăm, căutăm un match, mergem pe casual. Hai să căutăm în atelier o mapă de, să zicem, Dust 2, Dust 2, clar, vreau ceva, nu pot să mă amintesc la Time Space. Hai să zicem așa, toate hărțile, numai să fie de club rezerv. Urați succes să câștig la casual, pentru că dacă voi câștiga un skin de armă, păi o să fiu cel mai fericit. Că nu mai câștiga de mult și am acolo Nova 3. Deci, dacă mă credeți, am jucat foarte mult și am câștigat numai Chroma 5 și Break Operation. Le-am dat pe skin-uri de armă. Mi-am câștigat și un pe 250 puls, de ce să vă mint. Dar mi-am luat o țeapă, contul meu a fost spart. După 8 zile am putut să recuperez cu închiderea lui și cu recuperarea manuală, cu chitanțe, tot. E bine, cum să zic eu, sper să nu mai mi se întâmple să-mi fie furat și să am și mai multă grijă și să nu mai dau. Primul rând, acum am băgat un tem revive, un cod foarte greu de ghicit. Adică nu are acces să facă nimic fără el. Și de mi-l sparge, nu o să poate îngara setări, nu poate să facă nimic. Nu are cum, nu o să mai am niciun program de la alții cu asta scale-up-uri și vă informez și puteți face la fel. Bine, încă un mesaj, caut persoane care au Counter-Strike Global Offensive să filmăm împreună să mișcăm, că nu prea îmi place mie să filmez cu aroganți și englezi și chiar englezii sunt de treabă, dar sunt foarte aroganți, iar românii sunt foarte nesimțiți. Rușii nu mai zic că au o gură cât o șură. Știi că sunt la Tero, frate. Îi la CT. Ok, hai să luăm go bomb side B, ok? Go bomb side B, ok? Go, guys. E bine, am vrut să văd ce fac. What? Sorry, I don't speak your speak. Nu înțeleg limba lui KP. Ok, bomb side A, bomb side A, bomb side B, bomb side B. Ok, let's go. Nu trebuie să mai fac pentru că nu pot să mă fac. Deci nu fac nici. Unde era? Și mechima lor. Sunt cel mai bun din echipă, wow. M-am perfecționat pe puțin. Da, frate, dar uite că ei ne fac numere, cât de decât sunt la ei, cât de decât sunt la noi. Noi suntem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ei sunt 10 jucători, noi suntem 8. Nu-mi place. Frate, deci m-am mâncat să mă pun eu pe cutia aia, să demontez eu că să nu fugile. Come on, guys, come on, let's go, bomb side B, let's go, and flank the bomb. Shut up. Ariana, nu e așa. Ok. Bomb side A.
Nu mă gândeam să caut pe 90. Să fac ăștia saltul. Uite, frate. Camp in the base. Camp in base. Yes. Like. Sorry, I need to language. I speak Romanian. I need to language. Shut up, man. Please shut up and pick a game. Vorbește cam mult. Haide mai mult, hai, dați-mă. What the fuck? Bă, du-te, mă, de aici, Children, bă, what the fuck, man? Mi-a dat afară, te pierdă. Hai să ne vedem iarăși cum să fac asta. Căutăm aici. Hai, vreau să câștig aici. No, conectat la message short. Deci tot așa s-au găsit nou să-mi dea textii și mi-au dat click de multe ori și am rămas așa cu o chessoare, dar pus și cred că vi s-a întâmplat și vouă. Mai la tot mi se întâmplă asta. Ok, think best, you know, okay. I want to be the battle son, I am big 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 battle son, I live. Big battle son, I am big battle son,
Și nu uitați de cele două giveaway-uri, acela cu cele două gifturi cu Payday 2 și acela cu contul de Steam. Încă sunt valabile, deci așa că grăbiți-vă și dacă o să strângem chiar 100 de subscriber mai fac un giveaway. O să pun la bătaie un post de Metin 2 pe 3 luni. O să-l achiziționez atunci când o să l-am găsit. Și atunci subscribe-uri și vedem. Hello guys. Please, no voice. Active, please shut up. Trebuie lumea să plece încurabil de bine. Hai să stai să-i trolăm puțin ăștia. Eu mă, cu ce l-am atacat? Deja afară care ce mai bun de pensator. Hai să-mi pun o să le fac. De un jucător. Eu vou começar a ver controla o momento que eu caio. Oh, ce frumos Vlad, Vlad. Nu mai puteam să vreau. Eu chiar nu mai știu dacă sau ce pentru că știu de asta. Da? Vreți asta? Opa, e un aici. Unde?
match, man, easy match. That's sure. 1, okay, 1. Aztec, please, Aztec. 1, please. Fuck off, guys. You're not, man. You're not, yeah, you're not. Yeah. Eu întrebam pe aici, nu, și el zice, da, sol, știu că ești tare la ce. Asta e când jucăm cu englezii, dar nu știu, mi s-a părut chiar un server faza asta, oamenii ăștia, băieții ăștia, pentru că știu să lucrez în echipă, mai ales ăștia de la Call of Terrorist. Și nu mă bag chiar la... Dar nu mă bag la CT mai bine. Sau să mă bag la CT, m-aș băga la CT, n-am. Stau ok, n-am probleme, dar te rămâne repede, ca decât în AK. Plus că M4 e mult mai bun. Dar eu m-am întrebat care e diferența dintre M4A1 și M4A1S. Știu că M4A1S are amortizor, M4A1 nu are amortizor și asta e fain. Mă bag cu am văzut că îmi iau, eu îmi iau. Am văzut ce de fac. Am luat până la spate, frate, nu-i corect. Oh yeah! What the fuck, what the fuck? I don't know. Let's go! I can't fix the bill. Sortea asta pe spate. O să-mi dăm 2 mereu să lau. Niciodată nu pică. Mi-a picat la 200 Guardian, dar nu stă asta. Plus că stă asta pe spate mai pică, mai rar așa. Poate zice că e o minunăție ce din așa. Mă gândesc mai bine. Please, no shoot me. Please, no shoot me. Just boost și atacă mine. Please, man, shut the fuck up, please. Ajută-i pe ăla sub sot. Mașina dezradă uite. Fuck, frate, fuck! Fuck, man! Get out! Get out! Get out! Get out! Go fuck yourselves! What the fuck, ce a zis-o? Go fuck yourselves! Yo, what the fuck, man? Eu fain a fost asta, yo, fac eu nu știu cum i-a zis. O fac, nu știu cum i-a zis. Care genul ăsta i-a zis? You're not, yes, you're not.
Yes, eu n-am. Abandon it, abandon it. Fuck, man. Oh, fuck. Nu fac ăștia. Mama, prea fain la zero. APC. Dacă moare e prost. Dacă moare la de la zero e prost, de-atent. Pa. Deci, că tehnicile. Bă, ce prost ăla ți-l-a apăsat, Nico. Oh, good man. Good boy. Let's go. Oh yeah! Fain, a fost șmecher, asta l-am ucis eu până și m-am apus la prostă. Șmecher a fost ăsta. Dar îmi plac scaunele astea de la casual, uitați și șmecher, sunt FBI. Și ăsta, ca și caracter, l-am văzut în viața reală, e un actor. Și arată actorii de la FBI. Și cu barbă de actor, cum se arată. Așa. Nu pot să cred că fac ăștia. Trebuie să propun o trick 2 explicit, nu, solicită o votare onești o votare man, că n-au votat suficient. Ouch, haide mă, cât de rău poate să fie. Poate acum văd că pot să am anime, dar cu mine băiații. Să vezi ce de găsesc. Mai what the fuck? Te văd din partea, uite-vă prostul cum se vede.
Race trader. Please, man, shut the fuck up, please. Why you call yourself a nigga? Shut up, please. I'm a nigga. I ain't mixed, I'm nigga. IDGA, you already know. Why you eat so much chicken? You're not. Shut the fuck up, children. Why would you kitchen? Nigga, why you call them hoes bitches? Nigga, cause them hoes is bitches. Nigga. I love the fucking silence, man. Silence, chicken. Yeah, just stack up. There you go, guys. Genius. Fire. Smoke. Din cauza copilului a murit, bă, din ce e da? Nu, cam asta a fost tot mașinile, din cauza lor, dacă v-a plăcut acest episod, apăsați un de like, subscribe, comment și alte game-uri noastre, bye bye!